Pădurarul care și-a pierdut securia. Andrei era pădurar. Singura lui avere era securia. Băiețelului îi plăcea mult meseria sa. Trăia într-un sat de munte cu multe case de lemn și păduri de jur împrejur. Într-o zi, după muncă, Andrei se așeză să mănânce pâine cu brânză și apoi se întoarse în grabă acasă. Însă, după ce ajunse acasă, văzuse că-și uitase securia în pădure. Se întoarse acolo unde se oprise să mănânce, se uită pretutindeni, dar nicăieri nu era securia. Îngrijorat, se gândi să se ducă la meșterul șoricel, a cărei meserie era să găsească obiectele pierdute. Bună ziua, meștere șoricel! Bună ziua, Andrei! Dar ce s-a întâmplat? În dimineața aceasta mi-am uitat securia în poieniță, iar acum nu o mai pot găsi. Mă poți ajuta? Fără îndoială, zise șoricelul și mai spuse, e totuși nevoie de ceva vreme. Pădurea e mare și să-ți găsești securia nu e o treabă atât de ușoară. La puțin timp după aceea, șoricelul îl chemă pe Andrei la copacul în care locuia și spuse, uite, Andrei, cred că am găsit ceea ce căutai. Era chiar lângă pârâu, spuse șoricelul, arătându-i o secure cu totul și cu totul din aur. Nu e a mea, răspunse surzând băiețelul. Asta e probabil a unui bogătaș. A mea era o secure simplă, din lemn și fier. Șoricelul se întoarse în scorbura sa și ieși din nou. O secură obișnuită în lăbuțe. Asta e, zise bucuros Andrei. Pentru că ai fost sincer, te voi răsplăti, spuse meșterul șoricel. Ia amândouă securile. Îți aparțin deopotrivă. Nu, mulțumesc. Aceea din aur nu e a mea și nu am făcut nimic să o merit. Trebuie să o primești. E un dar din partea mea. Vezi tu, nu era adevărat că nu găsisem securia ta. Știam foarte bine că cea pe care o ai tu nu-i din aur. Dar ți-am arătat-o pe aceea doar ca să te pun la încercare, iar tu ai trecut proba cu bine. Îți mulțumesc, dragă șoricelule, îți mulțumesc din inimă, răspunse Andrei și plecă la lucru cântând. Andrei munci cu spor întreaga zi, iar când se întoarse acasă, se întâlni în piață cu 3 prieteni. Hei, Andrei, cum te ajungi acasă așa de târziu? Andrei le povesti întâmplarea din ziua aceea și le arătă cele 2 securi. Măi, nu râde de noi, spuseră cu neîncredere prietenii lui. Ați văzut ce noroc a avut Andrei? Bombăniră răutăcioși îndată ce plecă Andrei. Au stat de vorbă mult timp, iar la sfârșit au hotărât ca a doua zi să meargă la pădure, să-și ascundă securile, iar apoi să se ducă și ei la meșterul șoricel și să-l roage să le găsească. A doua zi merseră la el și la scorbura cu obiecte pierdute. Hei, meștere șoricel, ești aici? Cine mă caută? Mi-am pierdut securile, ne poți da o mână de ajutor? La fel ca data trecută, șoricelul scoase din scorbura sa o secură cu totul și cu totul din aur și arătându-le îi întrebă. E cumva securia voastră? Mai bine n-ar fi întrebat. În loc de răspuns, toți începură să strige, e a mea, țipau băieții, aruncându-se toți să ia securia. Ia-ți lucrurile de pe lucrul meu, nu-ți dau voie să te atingi de securia mea e doar a mea, ajutor! În curând,
începură să se bată, dându-și pumni, palme și chiar lovituri. Meșterul șoricelului observă din copacul său. Nu aș fi crezut că acești băieți pot să se poarte atât de urât, se gândi el. E vremea să-i pedepsesc. Se apropie de secure, o atinse, iar aceasta se prefăcu pe dată într-o piatră de râu mare și urâtă. Cei 3 mincinoși se întoarseră acasă, păcăliți și plini de zgârieturi. Primiseră pedeapsa cuvenită, pentru că fuseseră lacomi și mincinoși. Andrei însă, în ciuda norocului care dăduse peste el, își continua meseria de tăietor de lemne. El știa că nu e avere mai mare decât propria meserie. Cum s-a simțit șoricelul? Cum a reacționat Andrei când a primit altă secure de la șoricel? Dar prietenii lui Andrei? Cum s-a comportat Andrei? Cum s-a comportat prietenii lui Andrei? Aș dori să desenați pe o foaie de hârtie un desen care reprezintă o emoție pe care voi ați trăit-o în diferite situații, la fel ca în tabelul de mai jos. La revedere! Pădurarul care și-a pierdut securitatea.